Tu știi care este prima echipă invincibilă din istoria fotbalului? Toată treaba asta s-a întâmplat acum aproape 140 de ani. Era anul 1888 și englezii formau prima ligă profesionistă de fotbal sub denumirea de Football League, actualul Premier League. În această ligă aveau să participe 12 echipe pentru un sistem competițional foarte similar cu ce se întâmplă astăzi în fotbal, adică tur-retur. În campionat participau niște echipe pe care și astăzi le regăsim în Premier League, precum Aston Villa, Everton sau Wolverhampton, dar niciuna dintre ele nu a terminat neînvins, ci Preston North End. O formație care astăzi se zbate în ligile inferioare devenea prima campioană invincibilă a Angliei. Ba mai mult, ei au câștigat și FA Cup tot neînvins și fără gol primit. Preston termina sezonul pe primul loc cu un total de 40 de puncte, la 11 puncte în distanță de locul 2 ocupat de Aston Villa. Și dacă te întrebi de ce aveau atât de puține puncte, ei bine, pe vremea aceea echipele primeau pentru victorie 2 puncte și pentru egal 1 punct. Pe lângă asta, dacă te uiți la o foaie de joc de atunci, ai să înțelegi cât de diferit era sportul ăsta și cât de mult a evoluat până în prezent. Cel mai popular sistem de joc era 2-3-5, invers față de ce vedem în fotbalul de azi. În orice caz, asta este prima echipă invincibilă din istoria Angliei, despre care însă nu prea se vorbește. Doar Arsenal a mai reușit asta, dar după 115 ani. Dacă îți plac clipurile de genul, bagă și tu un follow.